și ne-am luat această porție de mâncare. Cât de frumos este aici! Salutare de aici din Antalya, dragilor! Salutare și bine v-am găsit la un nou vlog. Acum am ieșit puțin pe seară să ne plimbăm și noi prin frumoasa Antalya. Căutăm ceva magazine pe aici, că trebuie să ne luăm niște chestii administrative. Și suntem chiar pe bulevardul Ataturk. O să mergem spre mall, pe jos. Și dacă găsim ceva interesant, să vă arătăm și vouă. Dacă nu, oricum o să mergem pe promenadă, să continuăm acest minunat vlog. Super! Dar acum suntem chiar la o intersecție destul de aglomerată de aici, de pe Ataturk. Și vreau să vă arăt câtă lume este în trafic la ora asta în stațiunea Conialti. Foarte frumoase magazinele la ei aici, aranjate așa, luminate. Este un magazin de corpuri de iluminat. Foarte frumos. Ne place foarte, foarte mult când ajungem aici să ne plimbăm pe jos, chiar și pe Ataturk, dar mai ales pe faleza de la mare. După o zi în care ne-am colorat puțin mai mult. Da. Și n-am stat la soare aproape. N-am stat la soare aproape pentru deloc. că a fost foarte, foarte cald. Dacă ați văzut vlogul anterior, am stat chiar numai sub umbrelă. Ne-am luat un baldachin, o canapea de aia, chiar pe primul rând la plajă. Un atac în turcă. Și am stat chiar mai mult numai în apă. În rest ce am mai ieșit, am mâncat, am mai băut câte ceva. În rest nu prea am ieșit afară din apă, pentru că este foarte, foarte caldă. Uitați ce trafic intens aici. Sper să nu se audă așa de rău. Ne-am pus la valiera. Expre am pus și pufuletul ca să se audă mai puțină gălăgie. Ne-am colorat puțin? Da, la față. Ne-am colorat, nu? La față. Ce ne-a prins din apă? De acum încolo se iasă lumea la terasă, la plimbare pe promenadă. Pe aici oricum de obicei nu este trafic pietonal, doar cu mașina, pentru că este un bulevard principal unde sunt câteva magazine, nu foarte multe. Nu este centrul stațiunii aici, este undeva în spate centrul stațiunii. Și dacă o iei undeva la dreapta, este plin de magazine și de turiști în căutarea suvenirului perfect. Uite, aici avem câteva prețuri, 200 de lire, cam orice produs. Fustițe, tricouri, Da. compleuri chiar, uite acolo sunt compleuri frumoase, pantaloni de in, pantaloni de plajă, 200 de lire, adică 20 de lei. Welcome to Antalya. Prețuri corecte. Nu mai suntem la Istanbul, unde ne spuneai ce preț vrei. Aici ai prețul afișat, dacă vrei. Fix. Dacă vrei, cumperi, dacă nu, nu. Nu mai se face prețul după om. Așa că, Da. dacă vii în stațiune, poți să faci și foarte mult shopping aici. Chiar ai unde. Sunt fel și fel de magazine, sunt bazaruri care se organizează săptămânal. Poate o să prindem unul și în vacanța noastră aici, pentru că noi aici vom sta 8 nopți, 9 zile, suficient de mult încât să prindem de toate. După cum știți, ăsta este primul popas care îl facem noi când aterizăm în Antalya. Bineînțeles că venim în Conialti, pentru că ne-a rămas la suflet această stațiune și pentru că ne simțim ca acasă. Da, păi noi când am pus piciorul prima oară în Antalya, noi aici am optat pentru Conialti și mi-a plăcut foarte mult. Deși era iarnă, primăvară. Așa că prima dragoste nu se uită. Niciodată.
Sau cel puțin nu ar trebui să spune că nu se uită. Aici avem un magazin Baraca, unde poți să-ți cumperi hăinuțe, restaurante, de-astea de cartier de unde să mănânci. Da, au și magazin de baclavare în spate, am văzut. Da. Înapoi. Foarte, foarte multe găsești în acest cartier al Antaliei. Uite, chiar și o clinică dentară, dacă vreți să vă faceți dinții, să fie așa albi ca ai noștri. Noi tot aici ne-am făcut în Antalya, dar în Lara. În stațiunea Lara ne-am făcut lucrarea dentară, pentru că în România, știm cu toții, este mult mai ieftin. Așa că am preferat să venim aici, să dăm un ban mai mult. Glumesc, vă dați seama, nu? În România nu este mai ieftin. În România, cu banii care i-am făcut noi, își făcea unul singur dantura și așa că am preferat să ne facem amândoi în aceiași bani și mult mai rapid. Asta am vrut să spun, și tehnica e alta, e mult mai rapid. Mult mai avansată. Și nu vorbim în necunoștință de cauză, deoarece au trecut vreo 4 ani de atunci. Da. 4 ani și n-am avut nicio problemă. încă suntem bine, nu am avut nicio problemă. Uitați, o pisicuță. Deci până aici am găsit foarte multe pisicuțe. Asta e cam speriată, cred că o cangonește lumea. Dar de obicei stau să pui mâna pe ele. Uite, aici avem un chioșc de ăsta unde poți să-ți iei de mâncare, 150, 100, tosturi, platouașe, salate. Dar să știi că este mai scumpuț decât jos pe faleză. Este că este stația de autobuz aici și da, e în tranzit. Și și mai singurul. E în tranzit. Nu, că mai e unul pe partea cealaltă la fel. Da, dar mă refer, știu că e pasarela deasupra, dar zic ca idee, că practic e unul pe partea asta, unul pe partea cealaltă. Da. De aici se vede deja și Luna Park, care este în fața mall-ului. De-aia v-am zis că am luat-o pe jos, puteam să luăm și autobuzul, 102 lei. Nu e o avere, dar am preferat să facem puțină mișcare, ca să ne facem și poftă de mâncare, să mâncăm și ceva după ce ieșim de la mall, că mergem să vedem dacă găsim niște chestiuțe. Vă arătăm dacă găsim, dacă nu rămâne un mister. Gata, am ajuns și la mall. Aici este celebru mall, așa se numește, Five Migros. Aici este și celebru parc de distracții Luna Park. Una din atracțiile principale din acest cartier Konyaaltı. De fapt, este singurul parc de aici din Antalya, din câte știu, și cel mai mare. Că probabil or mai fi prin Lara, nu mai știu dacă era unul. Da, cu tot. Da, ăsta este cel mai mare, dacă îl căutați și pe Get Your Guide și pe atracții, pe ăsta vi-l arată. Așa arată și mall-ul. Destul de mare și frumos. Se mai pus la barieră. Și vis-a-vis de el este Luna Park. Avem un vlog dedicat cu Luna Park, dacă vreți să-l căutați pe canal la noi, cu atracțiile ce găsiți în interiorul lui, cât costă să te dai în cea mai înaltă roată de aici, din Turcia. Și așa arată și mall-ul. Intrăm la mall. Mihaela deja a luat-o înainte, că e nerăbdătoare. Bine, ce femeie nu este moartă după shopping. Rămâne între noi asta. Nu, spuneam de Luna Park, avem un vlog dedicat. Dacă ai spus ceva de nerăbdătoare, eu sunt nerăbdătoare și mă duc oriunde. Aici la intrare în mall-uri, din câte știți, dacă ați văzut sau dacă ați fost în Turcia, peste tot au controale unde spui geanta acolo, ca la aeroport, telefonul în partea cealaltă și treci prin partea aia de securitate, care este binevenită. Din punctul meu de vedere, este un control de securitate destul de binevenit în urma problemelor care le-a avut Turcia an și an la rând.
Gata, o oră și puțin mai târziu. Am terminat și cumpărăturile. Bine că am găsit ce căutam. Uitați ce fântână frumoasă aici. Ne mai răcorește puțin că sunt 30 de grade, cred că, nu? 30 cred că sunt la ora asta. Bine că nu mai e soarele pe cer. Lumea este la Luna Park. Ia uitați ce frumos se vede roata. Am făcut cumpărături, ne-am găsit ce trebuia. De fapt, noi intrasem să căutăm o pereche de pantaloni scurți de in, că e foarte, foarte cald și seara e incomod, cam orice pui pe tine, mai ales după plaje. Și pantaloni, papuși de plajă. De aia de pietre am cumpărat și am dat, cât am dat pe ele? E acolo, ia. Ia, să vedem. Am dat 1030. 1.000.000 și puțin. Deci 2 perechi de pantaloni și 2 perechi de papuci de plajă. Bine, nu sunt papuci, încălțăminte de aia specială pentru plaje. Deci foarte ieftine. Chiar am ieșit mai ieftin decât era la noi pe plajă, nu? Da. Pe plajă erau 400 papucii și aici am dat până în 200. Deci, dacă vreți să veniți să vă luați pentru plaje, asta este alternativa. Mall-ul de aici faceți pe jos, maxim 10 minute, sau cu autobuzul, cred că tot cam așa, 5-7 minute, care 2 stații până aici, cred, sau ceva de genul. Și la ce trafic aglomerat este, deci cam același lucru faceți și pe jos și cu autobuzul. Acum ne îndreptăm către faleza pietonală de la noi din stațiune. Dar nu pot să mă abțin să nu vă arăt roata asta. Îmi place foarte mult cum se vede. V-am zis, avem un vlog de aici din parcul de distracție Luna. Unde ne-am plimbat în roată. Ne-am dat în cea mai înaltă roată din Turcia. Puteți să-l vedeți. Îl găsiți în playlistul Antalya. Turcia. Îl găsiți acolo. Nu e nicio problemă. Mersi frumos. Mai lăsat să trecem. Deși săracii merg bară la bară să iasă din parcare. Acum mergem la noi pe faleză să vedem cum arată și seara stațiunea noastră de suflet, Konyaaltı. Traficul tot nu s-a domolit deloc. Chiar. Gata, am ajuns la noi pe promenadă, unde este toată lumea la plimbare. Avem plaja în stânga, frumos, mare, plimbare. Foarte multă lume. A ieșit la aer, dar nu adie deloc vântul. Deși pe zi ați văzut când am fost la plajă în vlogul trecut, adia vântul. Dar acum se pare că este foarte, foarte cald. De aceea ne-am luat pantalonii de in. Pentru că este foarte mare umezeala, nu? Aia e problema, de fapt. Nu te simți bine decât cu asemenea materiale. Nu te simți bine decât în boxer, credeți-mă, că cel mai bine este în boxer. Dacă poți să te plimbi în boxer seara, e perfect. Sau în costum de baie, nu? Nu subestimați clima din Antalya. În luna septembrie. Chiar dacă este septembrie, da. Uite, ca să te și auzi și tu, îți ofer în dar acest pufulete. Ce zici? Am zis că îmi dai unde mâncare, pufulete. Un pufulete? Păi mergem acum să căutăm un restaurant, să mâncăm și noi. Văd că și pe aici sunt câteva. Dacă ne face vreunul cu ochiul, nu știu dacă se vede pe cameră să vă arăt câtă lume este pe plajă. Dar este întuneric și nu știu dacă vedeți oamenii. Se văd cât de cât. Sunt foarte mulți în partea dreaptă aici.
A, chiar să văd, mă. Da, se văd. Am Dacă crezut că nu sunt se vede. E cu foarte lucruri întuneric, da. deschise pe ei, se văd. Foarte mare promenada asta, este cât ține toată plaja, nu? Cred că are vreo Aici. 7 km sau exagerez. Nu mai știu cât ține plaja. Deci poliție. Să ne simțim în siguranță. Îmi sperie pe la mic, vezi? A oprit tasă poliția. Da, nu cred. Seara ies localnicii la picnic. Pe spațiu verde. Nu au nicio problemă ei cu spațiu verde. Adică nu este interzis. La fel ca și în Dubai, adică țările astea cred că e o tradiție. Da, și în Spania ai voie pe spațiu verde. Dar în România ai problemă mare cu spațiu verde. Și în Spania, nu știu, la plajă, în Oropesa sau unde era, lumea și ziua stătea Da. pe spațiu verde. Da, așa este. Nu râd că la noi nu vin nici să toaleteze, nici să-i taie dacă sunt cumva Dar îți dă amendă șube. dacă calci. Asta zic. Au o problemă, că bine, la noi trebuie să mai scoată niște bani de oriunde. Sunt câteva magazine, terase. Văd una mai în față care este arhiplină. Probabil este ceva mai cunoscută. Noi în partea asta nu prea am venit, pentru că e ceva de mers până la zona de hoteluri. Și dacă mereu am avut hotel lângă plaje, prea am venit în partea asta. Cred că e a doua oară care venim, nu? Da, și nici n-am venit că sunt și... Dacă coborâți de la mall, pe aici, puteți să coborâți pe aici, pe după hotelul ăsta, puteți să coborâți și ajungeți direct în parcul ăsta, care are și faleză și parc, locuri de joacă pentru copii, numeroase cafenele, baruri, terase, parcări, văd, chiar și de scutere, exagerat de multe scutere, pistă de bicicliști, Nu, are cât ține parcul. Da, da. Să nu vă plimbați pe ele, că vă certați rău cu turci. Ia uitați ce este la această terasă. N-ai loc să arunci un ac. Este casa cafelei. Arabic Cafe, da. A, deci e doar cafenea aici, nimeni nu mănâncă. Da. Eu am crezut că și mănâncă. Chiar mă gândeam să mă uit pe meniu. Zic, ce avea bun în meniu de arhiplin. Chiar mai rar mai vezi atâta mai terasa arhiplină. Păi este făcută după arabica, bănuiesc, nu? Da, da, probabil că chiar arabica servește. Ia uitați, cu mese, frumos, mai ieșit afară, o servi masa, ceea ce noi încă n-am făcut. Aici aveți o stație de autobuz care puteți să plecați în oraș. Chiar aici la stradă este stația de autobuz. Puteți să mergeți în oraș, când mă întoarceți, vă lasă tot aici sau unde stați voi cât mai aproape de hotel. Ia uitați câtă lume e pe plajă aici, ia uite Mihaela. Văleu! Să știți că Wi-Fi gratuit ăsta este vrăjeală, nu are Wi-Fi. Am încercat noi mai devreme, deci nu este Wi-Fi. Ia uitați câtă lume este. Aș face greșeala de aseară, dar nu mai fac ca sunt în pantaloni scurți. Aseară eram în rochiță, era ok. Aseară am ieșit să filmăm și noi seara. Să ieșim să mâncăm ca oamenii și să filmăm împrejurimile. Și dacă n-ați văzut vlogul de la plaje, când am ieșit ca oamenii să ne plimbăm și Seara. Mihaela seara ce a făcut? S-a aruncat în apă. Păi dacă atâția oameni erau, Deci era arhiplină plaja, o mulțime de oameni în apă. era în jurul orei 7. 7 și ceva, da. Dacă s-a întunecat, s-a prinsese becurile în parc. Dacă vezi atâția oameni la ora 7, luna pe cer, dă să se însereze.
Și apa atât de caldă. Și tu vii... De unde vii? După drum, ai fost la plajă, te-ai băgat în apă, ai văzut cum este pe zi. Ce ai zis? Bă, nene, trebuie să fie ceva și seara o combinație. Bine, vă zic eu, noi am intrat întâi cu picioarele, puțin, să ne mai răcorim la picioare și să vedem și cum e seara apa. Că pe zi era fiartă și zic, măi, seara poate e mai răcoroasă, poate e mai bună. De unde? Era fiartă și au venit niște valuri de alea, de Iar pe mine m-a luat valul și la propriu și la figurat. i-a udat rochea. Și i-a dat să iasă, apa venind foarte multe valuri, a tras-o puțin mai de la mal, puțin mai larg. Și dacă i-au dat ei puțin rochea, ce a zis? Mă arunc în apă. Și s-a aruncat cu tot. Continuare ați văzut-o. Și din cauza asta am plecat direct acasă, n-am mai filmat nimic. Am încheiat vlogul acolo și am plecat acasă. Am încheiat discuțiile cu camera. Ne-am dus acasă, s-a schimbat, am ieșit la un restaurant chiar lângă hotel acolo, am mâncat și aia a fost ziua de ieri. Păi nu puteam, indiferent că mă simțeam că mă răcorise, nu era ok pentru că stătea lipită de mine rochea. Da, îți dai seama și trebuia Chiar să faci dacă duș de era apa aia flu-flu. sărată, Da, logic. și așa. N-ai cum să stai cu apa aia sărată pe tine. Că noi dacă ieșeam la plimbare, nu ieșeam o oră. Îți dai seama că Da? cum am ieșit în seara asta. Am fost până la mall și am fost în mall, acum mergem să mâncăm. Lucrurile spontane sunt cele mai frumoase, să știți. Aici avem un artist stradal, în stânga, în dreapta la fel oameni care servește masa, cu copil, cu bătrâni, toți ies afară, să știți. Nu este rușine să ieși să pui masa, ba chiar ziua ei chiar vin cu mâncare de acasă la plajă, chiar cum era la noi înainte. Nu? Da. Și cred că asta este frumos aici în secțiunea asta. Da, și tind să cred că sunt oamenii care stau la bloc totuși. Că dacă ai... Bine că nu compari curtea ta cu Da, să nu iei știu, nu contează unde stai. o cină pe Contează malul că ies cu mării. toții și se bucură și de aer și stă la iarbă Da, verde. și vin de devreme, undeva pe copiii. la 6. Undeva pe Iar la în loc 6 să uite în vin, față, se uita în așa. cameră. Ai văzut Da, la da. mic? Se speriase. Dar nu știu dacă s-a speriat cât e la Era bilaj, fascinat de da. cameră, da. Na. Mai vrea să te mai vadă o dată. Da. Ca să-l apară în cadru. A, uitați, și aici în dreapta la fel. Dar dacă veniți mai devreme, adică chiar când se întunecă, atunci la 7 și puțin, este arhiplin Păi aia pe zic, spațiu că verde. ei vin foarte devreme. Cum se lasă soarele, ei și instalează mesele, scaunele. Vezi, pentru ce au la toate marketele scaune de-astea de pescari, că ăștia așa le zicem noi, că sunt de pescari, de pescuit. Pentru asta sunt. Toată lumea cumpără. Era 30 de lei unul, ne-am uitat noi. Da, aveau vreo 3 tipuri. Cred că 30 de lei era cel mai ieftin. Și bine, aici e la fel ca la noi, dacă ai card de la marketul respectiv, ai E reducere. undeva la jumătate de preț chiar. Nu ești chiar jumătate, dar Eu da, am o văzut, reducere de ceva. Da, mă refer că este... Uite, vezi, ăsta este al doilea sens giratoriu. Da, m-am găsit, stațiune. E ok, e ok. Aici M-am este- găsit, că mă pierdusem. Intrarea în zona de hoteluri. I-am arătat lui Mihaela drumul, că ea nu știa pe unde suntem în parcul ăla. Am mai fost anul trecut sau cu 2 ani în el. Am fost plecând de pe Promenada faleză, aia? într-adevăr, de pe promenadă. Da, dar am plecat de aici, da. Ideea este că noi am mai făcut drumul ăsta de atâtea ori de la mall încoace, Dar nu pe aici. dar pe acolo, pe lângă sensul giratoriu. Dar Pe stradă, pe la niciodată mașini. nu l-am văzut, nu l-am băgat în seamă. Și acum am întrebat dacă este unicul sens și mi-a spus că nu. Mai există unul, deci m-am pierdut în spațiu ca de obicei. Orientarea în spațiu. Așa mi-am pierdut orientarea. Ce să fac? Eu mă uit după clădiri, mă uit după spațiu verde, nu mă uit după mașini. Decât când trebuie să Pe trec aici strada, este hotelul într-adevăr. la care am stat noi, Exact. acum ceva ani. Care greu îl găsiți liber și pe corner. Asta este primul de la intrare de aici.
din stațiune și să știți că îl găsiți greu. Să știi că dacă Liber. stau bine să mă gândesc, Bine, anul ăsta am găsit greu da, hotel da. în sine. Peste tot pe unde vroiam, nu avea atâtea zile. dacă stau bine să mă gândesc, el este vinovatul de iubim noi atât de mult Conialti. Eu? Da, amândurora ne Uite, place. Social Point, unde ne beam noi cafea. Exact. Deoarece am avut o cameră undeva printre ultimile etaje și se vedea superb. Stați că vă arăt acum unde am avut. Vă arăt acum unde era camera. Uite chiar unde este, stai să vă dau cu zoom, unde este becul aprins acolo, Îi spune ca și literă. dar în dreapta. Unde e câul? Aia. De la corner. Nu mai știu ce etaj este. 11, 10, nu știu ce. Nu stau să număr acum. 8. A trecut mașina cu baloane pe lângă noi. Etajul Vrei 8. să-ți iau un balon? Nu. Uite, o inimioară de-aia mov, roz. Ce să fac? Să-l dăruiesc unui copil mai încolo? Nu. Nu vrei, a? Aici mai este o terasă. Dar cred că este închisă. Prea liniște. Nu că nu-mi place că este liniște, dar nu văd lume încă. Da, dar să nu fie Bauhausul pe partea cealaltă. Pe aia sau... zic, nu că îmi pare rău că nu-i muzică. Sau o fi mai mult pe zi. Până în 10, Posibil. 11. Uite, înghețată. Dar nu-i nimeni pe aici. În colțul ăsta. E mititică, nu prea este lume. Dar nostalgici. Și aici este mai aglomerat ca de unde venim acum. La fel, și pe spațiu verde, și pe promenadă, peste tot. Este destul de aglomerat. Au servit masa, mănâncă un strugure, bea o bere, un ceai, pardon, scuze. Scuze, ei nu sunt cu alcool. Dar mi s-a părut că sticluța aia verde este de bere, dar nu e. Da, dar asta Ia nu uite, ce înseamnă aglomerat. că nu ar consuma și chiar dacă ar consuma în public, Ei consumă mai ei își ascuns. acoperă sticla de alcool. Da. Și uitați, că vă ziceam că seara era plin aici, la noi, la plaja asta. Ia să vedeți că și acum este la fel de plin. Și îmi dau seama acum de ce în partea asta este mai multă lume, pentru că este un pic de lumină pe plajă, dacă vedeți aici de la promenadă. Și mai devreme, Acolo nu prea este în lumină. locurile luminate Ia uitați. era lume, da. Vedeți câtă lume este? Nu sunt șezlonguri, nu sunt scaune, sunt oameni. Să Da, știți. să văd. Să văd destul de bine Nu chiar. că eu dacă n-am ochelarii de vedere cu mine, eu nu văd Nu-i clar. vezi? Îi văd, dar nu-i văd clar, știi? Adică pot să confund oamenii ăștia cu orice fel de șezlong. Sunt copii aici care se joacă basket. Poliția care ne veghează, ceea ce e bine. Dar trec foarte Te mult simți în siguranță. și cu mașina trec mereu la fel. Da, să știi că în stațiune aici mereu Da, văd da. poliție. Și chiar sunt de treabă. Că dacă îi întreb ceva, îți vorbește frumos, politicos. Arhiplină. Promenadă. Și aici, pe plajă, se dă drumul la pavuri acum. Și aici este zona noastră preferată, unde găsești orice de mâncare, orice de băut. Este lume, e mereu veselă, niciodată nu doarme aproape. Da. Aici suntem acasă deja, Da. hotelul este foarte aproape. Suntem safe. Și aici, în stânga, pe plaja asta, sunt oameni. La fel bate puțin lumina, nu foarte mult aici, dar pe cameră se vede mult mai luminat. Dar de ce Dar- spui că suntem? Spune. În realitate, nu este așa luminat.
De ce spui că suntem safe, că suntem aproape de casă? Când noi am plecat, nu cunoșteam nimica. Păi tocmai aia, la aia mă refer și... că știi și tu unde suntem. Da, ok. Nu mai ești tu panicoasă că nu știi drumul. Ne-am urcat în autobuz și era printre ultimele ore, se terminau autobuzele, nu mai ajungeam, am coborât în stația greșită. Am luat-o pe jos. Panic. Mai se întâmplă și da. Sunt mai panicoasă, ce aș putea să fac. Noi facem lucruri mult mai interesante când nu filmăm, să știți. Noi când nu filmăm, facem mult mai multe lucruri. Uite și aici apare un live. Ia uitați cât de frumos o vedeți. Zona de șezlonguri, cât de frumos au făcut-o seara. Poți să te duci acolo să bei un cocktail o ceva. Foarte frumos. Gata, ne-am așezat și noi puțin jos acolo, am ascultat niște muzică turcească. Nu v-am dat și vouă, că nu știu cât de live este. Și acum căutăm un restaurant aici, și uitați ce aglomerată este stațiunea, plină de mașini. Nu știu, cred că ne lasă asta. Nu ne lasă nimeni să trecem. Ce trecem după mașina asta. Uite, văd că este lume și aici, la asta de pește. Jumătate de stradă trece. Imediat. Gata. Hai. E greu cu traficul și mai ales că ei nu te lasă nici pe trecere să treci. Adică nu sunt așa serviabili. Uite, aici avem niște pește. Să vedem ce restaurante mai avem și în față. Aici poți să faci și masaj, saună, Turkish, 1400. Pentru o oră. O oră de masaj, de saună, toate. Aici au un Migros. Chiar. Astăzi am fost la Migros, tocmai în partea cealaltă. Merhaba! Noi astăzi am fost la Migrosul ăla și s-a deschis aici. N-am luat în seamă. Nu? Da, nu ne-am dat seama. Avem un Migros mai aproape acum. Haideți că la restaurantele pe la care am fost pe aici, lumea deja a mâncat, cred că este 11 aproape. Nu? Și ne-am oprit la un fast food, cred că este ăsta de-a lor, ceva de genul. Am mai mâncat și am mai mâncat aici și este mâncarea bună. Și ne-am luat această porție de mâncare. Noi, astea de pe mijloc sunt din partea casei. Noi ne-am luat astea, alea de pui, cartofi și câte un suc. Am luat niște chiftele, dar nu mai au un program. Da. Am vrut și un desert și nu mai e în program. Nu mai sunt, că este târziu. Deci dacă vreți să mâncați la restaurant, mâncați până în 10. Nu faceți ca noi, nu vă plimbați ca nebuni o grămadă și după aia să mâncați. Da, noi am zis că ne facem poftă de mâncare și când ne-am făcut poftă de mâncare, nu mai avea ce să mâncăm. Adică am găsit un restaurant, dar mai era o masă. Și unde... Nu, thank you. Thank you. Unde nu prea este lume, de obicei nu mâncăm dacă n-am mai mâncat acolo. Dacă mai încercam restaurantul ăla, nu? Da. Sigur am fi repetat, dar așa... De aici măcar cunoaște. Da. Foarte bun donerul ăsta. Și sosurile astea sunt bune la ei. Aici avem o vânătă tocată... A avut și ardei. Un fel de zacuscă, a avut și ardei, dar nu mai are. Cu ulei așa, foarte bună. Avem și picanțeală. Foarte bună. Mamă, ce picante. Pe asta e roșu deja, nici nu vreau să aud. Avem cartofi cu chili. Astăzi suntem pe picanțeală, nu? E bun puiul? Dar nu mai am glas. Te-a rupt? Apă nu am luat. E bea suc. Nu? Ia salat atunci.
Serios, așa rău ți-a dat? Și l-am pus acolo. Nu vreau eu nu mănânc de roșu, eu de asta mănânc, dar roșu nu mănânc. Arată dubios. Arată înfricoșător. Știam că e picant, dar nu mă așteptam să fie din prima. În rest, totul este foarte gustos. Mie îmi plac ăștia. Că ieri la plajă, când am avut unul pe farfurie copt. Da, nu era roșu. Corect, dar era verde. Tu nu știi, puiule, că sunt ăia în Spania așa mici, sunt foarte picanți. Tot așa îi faci copt. Păcat că n-avem desert. Bag cu usturoi. Da. Bagă un usturoi copt. Bun? Bravo. Deci cam asta este masa noastră din seara asta. Gata, am terminat de mâncat și am luat-o iar pe promenadă și am găsit locul ăsta frumos. Cât de frumos este luminat. Este laterala la o terasă. Mergem să vedem dacă mai este lume pe promenadă. Că am stat cam mult la terasă. Dar încă se aude muzică, lume pe aici. Da, o iau pe aici. Trebuie să mâncăm o înghețată, ceva, că acolo nu am găsit desert deloc. Au zis că au epuizat stocul. Pe semne că a avut foarte aglomerat dacă au epuizat toate variantele. Mai vreau să mâncăm un cataif, nu? Da, le-am spus și la masă. Cunefe. Un cunefe, așa, nu știu de ce am zis cataif. Mi-a rămas în cap cataif. Cataif îmi găsești acasă. Foarte frumoase terasele astea, să stai seara să bei ceva aici. Cred că o să venim și noi mâine seară. Poate nu o să mai fim plecați și venim aici. Că mi se pare chiar frumos. Deci au șezlongurile jos și sus au terasele astea frumoase, unde poți să stai să bei ceva. Da. Și cât am stat noi acolo la terasă, era tot așa doi băieți care vindeau midii de astea. Pline cu orez sunt astea. Orez fiert și bucata de midie este înăuntru și spune lămâie și poți să mănânci. Dacă îți place, da. Uite, și aici este altul. Peste tot pe promenadă întâlniți băieți care vând așa ceva. Chiar și pe plajă se prindă cu midiile. Da, vânzători ambulanți ziua pe plajă, chiar așa, bravo. Bine, ei sunt de fapt și seara se opresc pe... Da, poate seara sau alții, na. E obositor să te prind toată ziua. Da, mă refeream sursa. Sursa e aceea. Cert este că găsiți peste tot. Nu aș încerca, dar doar v-am zis că aveți o variantă. Aici cântă niște băieți și pe plajă încă sunt oameni. Da, am zis să vedem dacă mai e cineva. Sunt oameni în apă. Sunt oameni în apă, vezi acolo? Nu știu dacă îi vedeți. Ia priviți cât sunt. Se văd puțin în Pureș, că este prea întuneric. Noi mergem să căutăm o înghețată. Să vedem dacă găsim. Dar pe aici are doar la cupă. Ne luăm la cupă, vrei? Uite, au acolo, mi se pare. Dar e muzica prea tare. Mai era și în capăt, da. Nu mai mergem până acolo. Mergem aici să luăm o înghețată. Gata, am găsit și înghețată. Ne-am luat câte o înghețată. Le punem jos pe bancă aici. Să savurăm. Să savurăm. Să ascultăm muzică turcească. Și încheiem și acest vlog aici. Cu această priveliște de aici, de pe bulevardul ăsta, de lângă plaja Conialti. Noi vă pupăm. Mulțumim că ne-ați fost alături. Mulțumim că ai rămas până la final. Ne răcorim puțin că este foarte cald, chiar dacă este septembrie. Până data viitoare, vă pupăm. Pa, pa!